Am revenit, dragi prieteni, continuăm cu întrebările, domnule primar. Folosim timpul la maximum ca să răspundem la cât mai multă lume. Vă întreabă cineva pe când transport în comun cu bus electric. Nici nu știu. Da, așteptăm ghidul de finanțare, se va deschide, din informații care le avem, se va scoate un ghid de finanțare și va fi finanțare. Cu siguranță vom fi și noi la linia de start, vom înființa serviciul public cu siguranță. Eu sper că într-un viitor apropiat să avem microbuze și serviciu propriu. Pe Buciumului 19, pe când veniți, că e Și ca după 19 război? și 13 și am spus. Buciumului 19 la pod, pe când? Vom ajunge, eu zic că în vara asta cu siguranță vom ajunge în zona respectivă să turnăm asfalt. Știu problema de acolo. Deci, dumneavoastră le primiți, cred că separat întrebările, Da, mai primești și o dată. E o zonă rămasă în urmă nefăcută, printre puținele zone în care nu am ajuns, dar vom ajunge, eu sper că până în toamnă să ajungem acolo cu asfaltarea. Bun, strada Prieteniei o sapă iar, firma care a băgat rău conducta. Da, se lucrează pe Prietenii, v-am spus, eu sper că în 2 săptămâni vom ieși din TCR la curat. Ok, zona Mercur. Imediat după ce terminăm cu asfaltarea pe calea Brașovului, care va dura 4-5 zile lucrătoare, dacă vremea ne va și permite, mâine dimineață vom începe asfaltarea. Durează 4-5 zile, după care intrăm în TCR și terminăm TCR-ul. Am înțeles. Din discuțiile care le-am avut cu constructorii, într-o săptămână sunt pregătite pentru asfaltare și intrăm noi cu asfaltarea. După care și în Dallas, mai avem un capăt în Dallas și cam ne apropiem. Tot în 2 săptămâni maxim vom termina și cu scutarului. Este o veste bună. Bine, până intrăm cu cablurile pentru iluminatul public. Asta nu e o veste bună, dar e o veste bună, Dar dacă îți dau să mă este. gândesc. Da. Zona Mercur 4, ceva parcare aveți în proiect, că nu găsește niciodată loc de parcare, ne spune Vasilica. Etajată sigur nu facem. Și nici subterană. Eu v-am zis de etajată. Nici subterană, supraterană, de asta așa. Nici subterană, nici supraterană nu vom face, vom amenaja. Dar Mercur 4 este parcare acum e un pic disconfort că se lucrează, dar este parcarea din spate la hotel, foarte mare. Cu un pic ocolit ajung repede în parcarea din spate la hotel. La fiecare vrea să-și parcheze clar sub geam mașina. Și acum, da, eu închis o parte de parcare că s-a închis că se lucrează exact Da, aici. o să vorbim și despre asta, că aveți și felicitări despre ce se întâmplă aici, doamne, se lucrează. Da, se lucrează. Da, aveți și critici. Spre dezamăgirea unora care încântau Prohodul, se lucrează și se va duce la final această investiție frumoasă. E un disconfort și va mai fi câteva luni, va mai fi disconfort aici, dar la final va fi cea mai frumoasă Avem zonă. și imagini, dacă tot vorbim despre cea mai zonă, frumoasă zonă din oraș o să va rog fi la final. colegul să dea drumul la imagini și câteva idei sau întrebări dacă e să vorbim despre, că tot suntem la subiectul ăsta, le epuizăm, despre Casa de Cultură, dacă se poate. Zona Casei de Cultură, pentru că Casa de Cultură încă ne judecăm. Corect. Eu zic, șansele sunt mai mult de 50% să o câștigăm, dar sunt și șanse să o și pierdem. Decizia e în ciocanul judecătorului. Corect. Instanța va spune dacă da, este a municipiului Onești sau nu este a municipiului Onești. Este un proiect de mare anvergură, ați primit felicitări multe despre acesta și critici multe sunt, ca să nu vă laud eu așa. Vă întreabă Îmi dau cineva... seama ce critici pot fi la un asemenea proiect. Vă întreabă... Se lucrează, nu se stă pe loc. Spuneți, vă rog, scuze. Nu-i nimic. Vă întreabă dacă vor fi monitorizate, că unii au văzut pozele care le-ați spus atunci și zice, doamne, bun, foarte frumos, dar să nu se strice. Că la noi știți cum e Asta cu drobul de sare. să nu se strice cu drobul de sare este... Va fi monitorizată? Vă gândiți să o monitorizați video? Va fi monitorizată video, dar haideți să nu ne gândim doar la lucruri rele, să ne gândim la partea frumoasă a lucrurilor. Da, într-adevăr va fi un proiect cum nu este în oraș. Da, din punctul meu de vedere, la final va fi una din cele mai frumoase zone a orașului. Mulțumesc frumos pentru imagini, va fi într-adevăr una din cele mai frumoase. Și se lucrează și din discuțiile care le am permanent cu constructorii și cu colegii care monitorizează proiectul, la finalul lunii noiembrie
va fi gata. Vom fi Conform graficului, să nu-și facă nimeni, cei care își doresc proiectul, să fie sigur că îl vom duce la bun Va fi sfârșit. un pic greu că e disconfortul acesta, care, da, până la urmă strângem din dinți și mergem mai Cei departe. care își doreau să nu reușim să-l ducem, spre dezamăgirea lor le spun că O să se bucure și ei, o să se plimbe prin piațeta. Îl vom duce cu voia lui Dumnezeu, îl vom duce la final. Depășim în termenul legal stabilit, adică să nu creadă că e amânat așa. Cartierul Slobozia, când finalizați canalizarea și branșarea cu gaz, domnule primar Neghină? Branșarea cu gaz, eu zic că în maxim o lună vom scoate la licitație, vom avea și finanțare pentru lucrarea respectivă. Eu zic că în vara următoare oamenii vor avea gaz. Legat de canalizare, cred că în 2-3 luni vor fi legați și la canalizare, va fi funcțională canalizarea. Cred că toată lumea așteaptă asta, da, inclusiv dumneavoastră. Pentru tot orașul, nu doar pentru anumită zonă. E un proiect mare, să nu... Chiar cu tot disconfortul care s-a făcut, merită această investiție și chiar și disconfortul merită dus, pentru că la final e o lucrare mult așteptată de locuitori și va fi extrem de utilă. Domnule primar, mi-ați promis că toaletați nucul din Stirenului. Se va toaleta, nu știu de ce nu s-a ajuns, nu știu când am promis, probabil am promis. La câte sunt numai nucul din Stirenului, nu-l țineți minte? Toate sunt, fiecare problemă este importantă, fiecare problemă a unui locuitor din oraș este importantă și pentru mine, cu siguranță se va ajunge și acolo. Dacă nu s-a ajuns, cu siguranță se va ajunge. Zilnic toaletează oamenii, asta fac, cei care toaletează. Ați deschis Libertății 5 extraordinar, s-a aerisit maxim, arată într-un fel. Da, încercăm să acoperim, dar sunt foarte multe lucruri rămase în urmă, se lucrează continuu, chiar dacă anul ăsta se toaletează peste 4 ani, cu siguranță va trebui toaletat din nou. Așa este. Orașul e mare, avem peste 11.000 de arbori la nivelul Oneștiului, ei cresc între timp. În dacă toaletăm continuu, ei sunt mari. Să ne uităm un pic pe strada Cașului, care, Doamne ferește ce a fost când i-am scurtat în plopii de pe strada Cașului, iar acum sincer, când îl vedeai așa tăiat, așa ca ziceai că... Asta e modul de toaletare. Trebuia ori să-l tai de tot și să pui altul, ori să încerci să-l toaletezi așa brutal pentru unii, normal pentru colegii de la toaletări, ei fiind lăsați crescuți peste măsură, nefiind ținuți din scurt, asta este soluția. Ori îi ții din scurt și îi toaletezi la 1 an, 2, ori dacă îi toaletezi din 50 în 50 de ani, n-ai altă variantă decât asta. Ioana n-a ascultat prima parte a emisiunii, spune în cartierul TCR se poate rezolva cât mai curând, nu a fost niciodată atât de rău, nici nu avem ce ocoli. Haideți că cartierul TCR, strada principală s-a asfaltat, pe Avântului s-a asfaltat unul din sensuri, Uzinei s-a asfaltat 80% din strada Uzinei, 13 septembrie sau Speranței cred că s-a asfaltat, una din alei, și săptămâna viitoare, în a doua parte a săptămânii viitoare, vom intra în TCR cu străzile Primăverii, Prieteniei, 13 septembrie, Triumfului, cealaltă bucată din Uzinii și Avântului. Avem și întrebare, când se termină strada Industriilor, dacă vorbim de Uzinei? Până la finalul anului. Ca să răspundem. Da, până la final. E o lucrare amplă pe strada Industriilor, adică ce se întâmplă acum, refacerea acelor porțiuni cu beton, cele rele se sparg și se plombează, nu așa va fi. Ăla este stratul suport. Peste vin rigole și vine încă o placă de beton de 20 de centimetri, cum e pe Viișoara. Da. Peste. E un drum va fi un drum strategic, sănătos, gândit pentru trafic greu și foarte greu. Pentru că noi sperăm ca zona industrială să se ridice mult mai bine decât ce e acum.
să revigoreze. Domnule primar, prin cartierul Buhoș, strada 8 martie, când se termină de asfaltat, că de 10 ani avem un trotuar, nu avem un trotuar, că lumea cred că vrea să zică, că o lumea civilizată. Vom intra și în satul catolic cu siguranță cu trotuarele, dar am văzut probleme ridicate de satul catolic, dar să ne uităm și în celelalte cartiere, să ajungem cu toate cartierele la un nivel și după aia să... Satul Buhoci a fost unul privilegiat, mult iubit de alte administrații, nu spun că pentru mine nu este important. Cu siguranță am făcut mici reparații săptămâna trecută în cartier acolo ca să-l aducem la o stare cât de cât normală. Mai avem și în alte zone de intervenit. Printre alte lucrări intervenim pe zona carosabilă și o reparăm. Vom intra cu siguranță și cu trotuare, probabil cel mai târziu în primăvara viitoare vom ajunge și în satul catolic, dar cei din satul catolic să uite un pic în cum arată Slobozia și TCR-ul și or să vadă că sunt alții mult mai afectați decât ei. Sunt zone care nu au gaze, dar, încă o dată spun, fiecare zonă a orașului este importantă pentru mine și o tratez cu respect și toți locuitorii Oneștiului sunt egali și vreau să aibă condiții toate bune, nu? zonele să fie la un anumit nivel de decență. Lucian zice, mulțumim pentru trotuare noi în Jupiter. Da, mai avem un pic de lucru în Jupiter, n-am terminat, dar vom intra și cu asfalt în Jupiter. Asta e vestea bună. Avem... Domnului respectiv că venim din urmă și cu asfaltul, sunt niște probleme prin niște parcări care vor fi asfaltate odată cu finalizarea trotuarilor. Nu doar Jupiter, lucrăm și în Jupiter, și în Venus, și în Saturn, am lucrat și în Aurora. O să vorbim și despre ele. În tot orizontul se lucrează și în Emil Rebreanu și în Călinescu. Vorbim și despre ele că avem imagini, și în Bacovia, și în Stirenului, și în Libertății, și în Mercur. Pe toate zone, acoperim toată zona Orizont până la finalul anului. Eu zic că vom scoate zona Orizont. Și cu piațeta aici frumos. Piațeta aici era așa de pe tot. Așa este. Multă sănătate, zice Carmen, și putere de muncă. Când asfaltați drumul spre Gura Văi, că e dezastru. Drumul spre Gura Văi s-a depus pentru certificat de urbanism, a depus Consiliul Județean. Eu zic cu voia lui Dumnezeu, la începutul anului viitor va intra în reabilitare și Gura Văi, tot, nu doar până la Gura Văi, va face legătura cu drumul Onești-Adjud. E o lucrare amplă, gestionată de Consiliul Județean, am mare încredere Consiliul Județean că îmi promite ceva să și ține de cuvânt și duce la bun sfârșit lucrarea. Da, într-adevăr, aici... Eu zic că în vara viitoare... Greu va fi începutul. În vara viitoare se va face acest drum. Felicitări, domnul primar, zice Bernard. Stau în Onești de 8 luni, dar orașul arată din ce în ce mai bine. Sunt convins că și parcul va arăta super, cu alei noi și bănci noi și sigur vor fi și multe flori. Cu siguranță va fi un oraș al florilor și schimbarea se va vedea în primăvara viitoare. Da, mult mai bine decât și până acum. Da. Eu sper să-mi reușească și să avem anul viitor cel puțin 70-80 de mii de lalele. Dacă acum anul ăsta am avut 12.000 de lalele, eu sper ca primăvara viitoare să ne găsească cu 70-80 de mii. Nici nu vine să cred, da? Vedem. Vă spun că să fim sănătoși, eu am credința că să fim sănătoși și cu siguranță lucrurile se vor face. Oraș al florilor, așa cum era cunoscut Oneștiul. Floarea, bună ziua, canalizare, gaz în cartier Slobozia. N-a urmărit emisiunea la început, pare rău să vă... Și canalizare și gaz va fi în cartier Slobozia. Eu zic că într-o lună vom da drumul la licitație pentru gaze. Vreau să vă Există banii, va fi și finanțare pe lângă banii alocați de la noi și vom băga gaze în Slobozia, Belgi, Crucea de Piatră și Borzești. Drumul spre Cașin. Drumul spre Cașin, în 2 săptămâni se va reface. Zice Irina, bună ziua, poate veți candida și în Comuna Căiuți. Da. Da, nu vorbim, nu comentăm.
Mai multe detalii despre calea Giudului, dacă se va lărgi, ne întreabă, se vor tăia pomii de pe marginea străzii, Nu mulțumesc. se va lărgi, tot 2 benzi va fi, dar se va face drumul, este un proiect de 36 de milioane, un proiect foarte mare, vor fi și piste de biciclete, și trotuare, și rigole, și regularizarea Și acelui stații de autobuz, și stații de autobuz. adică vor fi condiții normale. Va fi potrivite așa pe- cum trebuie să fie calea Judului, cum ar fi trebuit să fie. Timpul de estimat de începere. Cred că luna ianuarie, dacă vremea e bună și totul decurge ca la Și carte, nu sunt alte conform probleme în licitației. Hârțogăraie, în hârtii. Doar la licitații, dacă vor fi Contestații construcții, sau contestații, prostii, dar da. dacă totul va funcționa normal, la începutul anului viitor, probabil cel mai sigur luna ianuarie, în funcție de condițiile meteo, vor începe lucrările. Dorin Emanuel, felicitări, continuăm împreună. Cosmin, parcare cu plată se face pe Mercur 2? Nu, cu plată. Nu știu. Poate dacă- cu închiriere Cu se siguranță referă. cu plată, nu, cu siguranță nu va fi. Fiind fonduri europene, cel puțin 5 ani nu se poate face parcare cu plată. Am înțeles. Trecem la întrebările trimise de pe mail. Eventual în spate. În spate vom amenaja, după ce terminăm cu trotuarele, vom amenaja parcare, vom trasa parcarea. Dacă nu vor fi solicitări mai multe decât locurile de parcare, se vor putea închiria în spate la Mercur. În față, cu siguranță nu, cel puțin în următorii 5 ani. Am înțeles. Când se vor monta aparate de măsurare a calității aerului în Onești sau poate Sunt există aparate. deja? Sunt. Cum stăm cu calitatea aerului, dacă tot ați menționat? Nu sunt probleme? Bine, de când nu mai funcționează platforma Destul de bine. și la cât spațiu verde avem, cred Nu că... asta cu nefuncționat platforma. Aparatura s-a schimbat, utilajele s-au schimbat, condițiile de autorizare s-au schimbat. De asta nu că se face mai puțină producție, cel puțin în zona chimicului, producția înțeleg că e mai mare decât acum 30 de ani. Bine, s-au schimbat și echipamentele, utilaje și așa mai departe. Dar utilajele sunt altfel. La fel, mă uitam am mai povestit treaba asta, am fost plăcut surprins. Bunicii mei au lucrat la Barlinec, cum era UFET-ul pe vremuri. Da, Doamne, la ce fel... UFET au lucrat, La de UFET fapt. au lucrat, actualul Barlinec. Am fost când eram mic în fabrică, Doamne ferește câtă muncă era să faci dintr-un buștean scândură. Am fost acum câțiva ani, am fost plăcut impresionat, nu atinge nimeni, sunt niște pungi suspendate, un om la costum doar monitorizează din calculator, Echipamentul, pleacă utilajul. bușteanul Da. automatizat și iese paletat dulapul pe cealaltă parte fără să atingă cineva un ac. Și la fel, utilajele fac mult și condițiile de mediu le respectă. Da, s-a schimbat foarte mult tehnica de acum 10 ani, de acum 20 de ani, nici nu mai zicem. Da, evoluția clar Ne ajută. a făcut să se schimbe mult. Bun, continuăm. Se vor putea amenaja într-un anumit loc sau în mai multe locuri să fie montate binocluri panoramice sau telescoape, având în vedere că în străinătate există ceva, râdeți, nu înțeleg de ce. Nu, Vi se pare Doamne ferește. interesant? Zâmbiți, nu, zâmbiți. Am zâmbit. Sunt lucruri de Așa? finețe, să terminăm cu Ele lucrurile pot fi grele. utilizate și... cu monezi sau chiar gratis. Da, probabil e cineva care se plimbă mult în afară și îi place să vadă și la Onești. Sunt lucruri de finețe, e de luat în calcul. La un anumit moment vom Mi-a zis trece... că poate vom mai întrebat, de asta am zis așa. Nu. E o întrebare nouă. E de luat în calcul, e de gândit, dar deja sunt lucruri de finețe. Probabil în mandatul viitor Să fim vom sănătoși, trece nu? la... Să ajungem Acum atunci. să terminăm cu parcările, să terminăm cu spațiile pietonale. Piațeta Casei de Cultură, cu piațeta, cu băncile, cu coșurile drumuri, de cu gunoi, tot așa și este. Va veni momentul în care vom trece și la lucruri de finețe. Corect, așa este. Dacă vă gândiți să faceți la Onești un muzeu în aer liber, așa cum este cel de la Dărmănești, de exemplu, cu obiecte din VV1, Primul Război Mondial. Noi avem un muzeu care nu e chiar frecventat, e mai mult de bibelou, nu prea trece lumea prin muzeu.
Bine, Acum e bibliotecă, e mai frecventat. De când e bibliotecă, circulă mai multă lume prin muzeu. Am înțeles. Deci, deocamdată nu lăsăm Nu în m-am altă gândit la dată. așa ceva. Eu mai degrabă aș merge pe un muzeu al sportului și asta e o dorință. După ce terminăm cu biblioteca, mă gândesc serios să găsim o formă a schimba muzeul de istorie într-un muzeu al sportului oneștean, pentru că aici chiar avem ce expune. Am Și înțeles. avem cu ce ne lăuda. Dacă vă gândiți să faceți în Onești un dinoparc, cum este cel de la Râșnu sau ceva asemănător, pentru a E greu atrage... de spus la momentul ăsta. Vă gândiți să amenajați în Onești o grădină zoologică, poate una botanică? E foarte greu să întreții o grădină zoologică. Costisitor financiar. Foarte, foarte costisitor. La momentul ăsta nu ne-am permite un asemenea lux, cu siguranță. Dar e o idee de luat în calcul. Trebuie o suprafață extrem de mare, adică ce am avut noi acum mulți ani în urmă, cu siguranță n-ar mai putea funcționa. Sunt alte condiții, trebuie suprafețe extrem de mari, cheltuielile sunt Bine, pe grădina măsură. zoologică, dar o grădină botanică, cu plante. Eu de analizat. Când se va începe construirea barajului de la Belci? Dacă dă Dumnezeu, poate până la finalul anului, dacă nu la începutul anului viitor, eu am credința că va începe. Acum este la stadiu de obținere de avizie. Certificatul de urbanism l-am eliberat, cred că de mai bine de 2 luni. Am înțeles. Deci încă e pe drumul, pe făgașului, E pe drumul bun, cârpiilor important și așa mai este că departe. există finanțare. Corect. Ne spune persoana care mi-a trimis pe mail toate aceste propuneri pe care le-am spus. Ar fi minunat dacă vor fi aplicate în viitor, pentru că vor atrage atât de mulți turiști, cum este la Brașov, la Râșnov. Într-adevăr, spre asta tindem. Și eu îmi doresc acest lucru, să fie un oraș Atractiv. vizitat și atractiv. Din toate punctele de vedere. Bun. Continuăm cu întrebările care vin live în timpul emisiunii acum. Stați un pic că să le încerc, să am rămas în urmă cu ele. Da. O arteziană ca cele două din oraș ar fi în parc, ar fi mișto, zice persoana. Cătălin. Am în vedere în primăvara viitoare, oricum va mai fi încă 2 artezieni, vor fi pe platou aici. Deci să țină în zona aproape Casei de ochii Cultură. că avem Vor mai fi 2 fântâni arteziene noi în zona care se amenajează aici pe platoul din fața Casei de Cultură și am în vedere primăvara viitoare să mai facem, să o modernizăm și fântâna arteziană de la intrare din parc. Am înțeles. De ce microbuzele, Irina vă întreabă, de ce microbuzele care vin din Comuna Căiezi nu intră în oraș și este un disconfort pentru cei care stau în zona de sus a orașului? Da, pentru că toate microbuzele funcționează conform ceea ce au licitat. Am înțeles. Deci, practic, nu e vina nici a dumneavoastră. Nu, respectă legea, nu se pot plimba nicăieri în țară, nu se plimbă microbuzele din localitățile limitrofe, nu lasă pasagerii în fiecare stație. Au puncte de îmbarcare și debarcare. La noi, conform ceea ce au licitat operatorii respectivi, au punct de îmbarcare și debarcare la autogară. Da, Alina n-a urmărit prima parte a emisiunii, m-am întrebat și pe mine cineva, am întrebat și eu pe dumneavoastră, dar repet întrebarea, să nu zic că avem așa partipriuri. Se vor monta camere de supraveghere în viitoarea piațetă și a locului de joacă. Ar fi păcat să fie vandalizată zona pentru un asemenea proiect, iar copiii au nevoie de acest parculeț. Cu siguranță va fi. În perioada următoare vor fi Bine, montate. spunea și de un proiect mare. În oraș se de vor monta avergură. 332 de camere. Deci câteva sute înseamnă La un momentul plus de ăsta avem în siguranță. jur de 170, dacă la astea 170 se mai adaugă 330, va fi monitorizat bine. Lili vă întreabă pe Bulevardul Aitus 22, 24, 26 de ce nu se fac parcări în spatele blocurilor, că în față nu ai niciun loc de parcare. E complicat să transformăm spațiu verde în parcare. Asta știu situația, într-adevăr, e delicat. Chiar acolo ridicați cineva când a fost acea Întâlnire cu dispută, nu, între cei care doritorii de piste de biciclete și cei care ridicau problema și ziceau, da, bun, scoatem mașinile de pe Bulevardul Oituz, dar cei din 22, 24, 26, unde își parchează că în spate nu există și cu adevărat nu există și nici loc, chiar nu există acolo și dacă ai desființat spațiu verde, nu ai avea unde să construiești parcări în interior. Dar n-ai cum, acum să transformăm totul în betoane,
Nici asta nu se poate. Și nu e ok pentru noi, restul Da, care... e greu, într-adevăr, e un disconfort pentru locuitorii din zona respectivă, că n-au decât la bordură, la bulevardul principal, dar nici soluții nu există acolo. Din păcate. Din păcate, în interior chiar nu există, pe lângă că ai desființat spațiu verde, dar nu există fizic loc. Am înțeles. Să știți că ne pregătim de o scurtă pauză și partea a doua s-a dus cu repeziciune. Revenim în câteva minute, dragii mei. Rămâneți cu ochii pe noi.